Salut, prieteni! Bună ziua tuturor! Mă numesc Marcel și sunt din Republica Moldova. Vreau în câteva cuvinte să vă povestesc despre acest lichid extraordinar care este fabricat în Republica Ucraina de compania Net Univers. Acest produs este absolut pur ecologic și nu dăunează nici sănătății, nici mediului înconjurător. Mai mult de o lună de zile ne folosim cu acest produs și suntem foarte mulțumiți. Acest lichid este pentru curățirea geamurilor și a oglinzilor. Următorul lichid este foarte bun pentru curățirea grăsimii la bucătărie. Curăță foarte bine hota, teracota, aragazul. Următorul lichid este foarte bun pentru spălarea rufelor, cum pentru mașinile automat, așa și pentru manual. Și încă un lichid pentru podea. Curăță foarte bine teracota, laminatul și totodată dezinfectează. Vreau să mulțumesc companiei Net Univers pentru acest produs minunat și vă recomand și dumneavoastră să vă alăturați de această companie, să aveți acest produs și să fiți cu toții sănătoși.